Ia uite aici un dresaj, cum se face într-un mare dresăr și un câine ciobănesc caucazian. Suntem la Vima Mică, în 20 decembrie 2012, care în ziua de Crăciun. Domnul Doru Nichita, ia uite cum se împotrivește unei fiare. Unei fiare foarte, foarte... Uite ce mare! Uitați-l pe ursul când are 1,80 m. Nu, mă muște, băiat. Da! Cine-i băiat? Du-te chiar. Hai să mă iau. Păi din zăpadă bulgăr și dă să ia în gură, nu mai vezi cum ia în gură. Ursul! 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 Ce-am? Te-ai murdărit? Nu. Da. Te-ai obosit? Masca. Nu m-am obosit, da. Nu pot să mă duc că mă murdăresc, să ia sticla. Ce-ți adus sticla? Ursul? Ursul, sticla. Sticla! Sticla! Du-te la sticla! Nu așa! Du-te la sticla! Nu mă murdăresc! Ia colțosul, ia apucă lui el. Fă-ți o probă la colț. E dincolo, Doru, e dincolo un lemn. E un lemn dincolo de pe când s-au așezat lemnele și dă-i, vezi. Cine mănâncă lemn? Lasă-l, lasă-l. Bă, dă lemn aici. Dă lemn aici. Se întoarce coada. Ești mecher? Ești mecher? Bă, nu așa, că te lovești. Bă, fă-te că e lei. Hai, dă-l încoace, dă-l încoace. Băi, nu te întoarce. Băi, nu te întoarce, mecherii. El îți dă coada. Dă lemnul, dă lemnul. Hai, dă lemnul aici. Dă lemnul. Dă lemnul, hai. Hai, dă la mine, ia. Hai, mi-l dai? Hai, hai, pune-mă aici, hai. Hai, fii deștept, pune. Ia. Zice, nu mă joc eu. Măi, mi-l dai? Ursul, îmi dai și mie lemnul, da? Hai. Hai, dă-l la tata, dă. Hai, nu te întoarce cu... Bă, nu așa. Dă lemn aici, dă. Bă. Dacă nu mi-l dai, am plecat. E bine, cum și mi-l dă. Băi, nu mă gălca. M-a blocat. M-a călcat ursul. Băi, nu mă călcat. S-a plecat suspensia. Băi, ia dă lemn încoace. Trebuie să ce mai faci. Dă lemnul, măi, băi. Nici tu. Nici mecherie face să întoarce cu... Băi, dă lemn, băi. Ce
ți-am luat lemnul. Ți-am luat lemnul. Ia. Gol. Dă-i repede că vreau să le iau. Păi du-te mă repede, mă, că... Mai fac și să se săriți în două labe. Mai fac așa să se săriți în două labe, da. Hai. Hai încă o dată, sus. Hai, sus. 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 Nu, Hai, așa. sus. Ce bă... Nu! Mă obos. Dați noroc o dată Hai și... să mă lupt cu ursul. Dați toată noroc. Dă noroc, hai. Dă noroc, dă lăbuță. Lăbuță. Hai. Lăbuță. Lăbuță. Așa. Bravo, bravo ursul. Bravo. Cine-i băiat deștept? Cine-i băiat deștept? Asta a fost. Partida. Uitați-l pe el pe Florea și de la ursul, nu mai ce drag e. Haide. Haide la urs. Hai, ciucă. Hai. Vezi mă ce linge și ce drag e. Hai, ce de bine. Ia. Vezi ce jos în față la ursul. Nu, E cine în față la prietenul ursul? ursul. Ai văzut? Îl iubește. Și pe băiat, îl iubește și pe tine. Ai văzut? Ai văzut? Îl iubești pisica, da? Tot mai aproape de ursul. Băi! Dacă pici pe pisica, eu... Na. Hai cu mine. Dacă cade pe ea. Nu cade nimic. Oh, Doamne, Doamne. Cine iubește mai mult pisicile? Și cățelușii. E prieten al ursul. E băiat? Da, băiat. Mă, băiețel. Floricel. Floricel. Iubește ursul pe tine. No, lăsăm cu atâta. În ziua de Crăciun am fost în 2012 pe sfârșit de an și asta a fost.